ziua! Vă salut, dragii mei, elevi harnici și silitori! Astăzi vin să vă aduc altele noi informații pentru voi. Vă amintiți despre ce am discutat la lecțiile precedente? Exact, despre grădina de legume și despre livadă, despre fructe și legume. Așezați-vă cât mai confortabil, pentru că astăzi discutăm despre podgorie. Dar înainte de a afla ce este podgoria, vă propun să recunoașteți fructul din imagine. E un strugure de poamă, nu-i așa? Unde crește acest fruct? Unde ați văzut această plantă? Ați fost vreodată în vie? Vă propun astăzi să realizăm o călătorie imaginară. Ce ziceți? Să începem! Republica Moldova este vestită prin viile sale. Suprafețele cultivate cu vița de vie se numesc podgorii. Oamenii care cultivă și îngrijesc vița de vie se numesc viticultori sau podgoreni. Vița de vie este o plantă iubitoare de soare. Ea crește foarte bine pe coastele dealurilor cu fața la soare. Rădăcina sa pătrunde adânc în pământul nisipos. Tulpina scurtă și groasă se numește butuc. Din butuc cresc ramuri numite coarde. Pe ele apar multe frunze mari și crestate. Florile viței de vie sunt mici și galbene, adunate în ciorchine. Ele fac struguri cu boabe zemoase și cu semințe mici. Vă propun să verificați dacă ați reținut explicația cuvintelor noi. Ce numim podgorii? Podgorii sunt numite suprafețele cultivate cu vița de vie. Viticultori sau podgoreni sunt numiți cine? Da, oamenii care cultivă și îngrijesc vița de vie. Vița de vie este plantă iubitoare de soare, ce face struguri cu boabe zemoase, cu semințe mici. Butuc este numită tulpina scurtă și groasă a viței de vie. Strugurile este fără îndoială fructul vedetă al toamnei. Strugurii copți au diferite culori, roșietică, verzuie, galbenă-aurie, violetă-albăstrie. Bobițele pot fi mari sau mici, rotunde sau lunguiețe. Copiii așteaptă cu nerăbdare să se coacă strugurii. Oamenii consumă struguri proaspeți, uscați sau prelucrați. Știați că boabele fără semințe ale unor specii de struguri deseori se usucă. Astfel se obțin stafidele, preferate de mulți și folosite în prepararea bucatelor. Din struguri se fabrică sucuri, compoturi, dulcețuri, vinuri. Sucul de struguri este solicitat de mulți copii pentru gustul dulce acrișor. Ca să obțină recolte mari de struguri, viticultorii îngrijesc via. Ei prelucrează solul, cultivă butucii de vie, îi curăță în fiecare primăvară, distrug bruienile și vătămătorii, tratează butucii de boli. Gospodarii din localitățile rurale cresc butuci de vița de vie pe locurile de pământ de lângă casă sau în apropierea localității. Pe teritoriul Republicii Moldova cresc podgorii întinse și renumite, ce se află în raioanele Călăraș, Cahul, Ștefan Vodă, Anenii Noi, Criuleni.
Fabricile de prelucrare a strugurilor din Republica Moldova sunt recunoscute peste hotarele țării. Gospodarii au învățat să prepare vinul în condiții de casă, din cele mai vechi timpuri, păstrând tradiția și implicând toți membrii familiei. Să rezumăm cele învățate astăzi. Bate din palme dacă auzi un enunț adevărat. Nu uita să numeri câte răspunsuri corecte ai. Deci, începem! Podgoriile sunt îngrijite de legumicultori. Strugurii copți sunt de culoare neagră. Din struguri se fabrică sucuri, compoturi, dulcețuri, vinuri, etc. Bobițele de poamă sunt preferate doar de viespi. Fabricile de prelucrare a strugurilor din Republica Moldova sunt recunoscute peste hotarele țării. Stafidele nu sunt altceva decât boabe de struguri uscate. Dacă ai 6 răspunsuri corecte, înseamnă că ai fost un elev silitor, curios și atent. Dacă ai mai puține, nu ezita, mai privești încă o dată această înregistrare. Acum, pe final, vă propun să realizați un interviu cu părinții, cu bunicii voștri, aflați mai multe lucruri interesante și curioase despre struguri. Împărtășește lucrurile aflate colegilor de clasă. Dragi prieteni, pe curând și nu uitați să consumați cât mai mulți struguri până la lecția următoare. La revedere!